Salut și bine te-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm Minecraft Life in the Woods. Dacă nu știți despre ce este vorba, suntem într-o mare și imensă pădure cu copaci mari. Da? Și cred că vor fi și niște tocmai ce am zis, cred că vor fi și niște saturi. Da, uitați, am găsit deja. Dacă vă place această serie, nu uitați să dați, să bubuiți butonașul de like și să vă abonați la acest canal. Asta bănuiesc că este o biserică. Uite o carte. Ar trebui să fie lucruri pe aici frumoase. Și ar trebui să găsiți ceva în chesturi, dacă are. Dar mie mi se pare chiar drăguț acest modpack. Este un modpack. Este luată de pe o aplicație Edson. Uite-și chesturile. Yay! Nu-mi zic că-s goale. Îs goale, mă. Mamă. Bă, îs goale, mă. N-a pus nimica, bă, urâtul. Bă, cred că nu mai are rost să-mi fac casă sau ceva. Cred că o să mă stabilez direct în satul ăsta. Sper să nu fie o mapă din aia mai bullshit. Gen... niște mâncare. În sensul că să nu fie 3 straturi de pământ toate. Să fie creată, mă refer, creată pe... Bă, dar mi-e și urât să tai din copaci ăștia, bă, că-s prea frumos, bă, nu pot să cred. Ia uitați, bă, medieval. Un sat medieval. Dacă mai vreți moduri de genul și să le joc, să facem ceva, o serie, apăsați, vă rog frumos, butonașul de like. Să văd acolo că e susținere. Dacă faci... Mamă, vine acum. Aici. Ce, mă? Taci-mă din gură. Vine acum seara. Bă, dar unde să mă... Bă, ăștia n-au pat, mă? Bă, n-aveți pat, bă? Mamă, îmi trage controlul încolo. Iară mă enervează. Zic că am pat aici. Nu e. Dar scări sus. Scări, zic că-i pat, zic că-i pat, zic că... E pat! Bun. Deci. Sper să Deci dacă strângem la acest episod... Nu sunt din ăla să zic că strângem 30-40 de like-uri. Eu dacă strâng la acest episod 10 like-uri, dacă strângem la acest episod, oricum voi face următorul episod, chiar dacă nu se vor strânge. Aici eu nu mă interesează, acum pe mine mă interesează să fac vizionări. Da, mă învârt ca melcul pe aici. Uitați, pot să-i tai pe ăștia mai micuți. Mamă, o să fie problemă cu mobic, o să fie multă umbră aici. Da, s-aude frate meu pe fundal. Nu mă las să filmez. Are probleme. Bine să mă las și pe mine să filmez, dar nu prea mă las. Dar îl bag în video și pe el nu mai stau să editez acum să fac. Ca să nu spuneți că nu știu ce, îl bag așa în video. Ia, să facem aici. Bă, dar ce frumos, bă, copaci, bă, frumoși, tare. Da, e păcat că nu-i nimica. Păcat că nu-i nimica. Bă, e păcat, nu. Că nu-i nimica înăuntru, un chest sau ceva. Spuneți în comentarii ce să joc. Ce moduri să mai joc. Nu. Ce frumoasă, bă, pe aici câmpii ăsta. Nu-mi zic atâta. Nu e, mă. Nu e. Joc pe 6 ceancuri, da. Ca să meargă bine. Adică binișor, nu bine. Merge așa din cauza controlerului. Pentru că...
Am. Bănuiesc că am din ăla, cred că am din ăsta. Cum îi zice? Uite bă că nu vreau să te lovesc. Cum îi zice mă la asta? Am uitat mă cum îi ziceam. Crafting table, mă, așa mă. Mai are unul. Mamă, îmi place la nebunie, mă. Mamă, Life in the Woods. Așa se va numi seria. N-am, bă, n-am. Ce păsăcă? Credeam că-mi șobolan. O, da, să știți, nu cred că... Uite ce mă duc la porci. Uai, vaci, porci, ce-am pe aici? Bă, ce cauți, bă, aici, bă? Bă, nu ți-e rușine, mă. Uite, un moară. Ce cauți, bă, aici, mă? Ce faci, mă? Ce vin tu aici? Că... Uite, mă. Te super dacă mă stabilești o aici, a? Uite să fac asta. Mâncare îmi trebuie. Era să spun că suntem pe Pitfall, dar tot aici m-a bulit un scheleton. Mama, am multe locuri de depozitare. Mă, dar voi ce faceți, mă, aici, mă? Aici va fi patul meu. Ia stați puțin să mă duc să... Scuzați, să fac aici o groapă în pământ. Da, să nu mă înjurați. Nu mă înjurați. În comentarii. Eric, dar de ce sape aici? Că te rând casă, opa. Că strici casa la villager. Hai taci, mă. Lasă-mă cine zice să nu sap. Dacă scria direct la începutul mapei, ca să nu sap, nu săpam, dar sap, că vreau. Pam. Ideea e să strâng niște resurse. Să fac aici ca lumea frumos. Iese un pui? Nu iese, bă, urât. Hashtag puișor. Scrieți puișor în comentarii. La statul 46, ce drăguț. Da, pe mapa asta nu prea am ce face. O să am nevoie. Da, sigur o să am nevoie. Cred că pe parcursul acestei serii o să mă și mut. Vreau tot așa să fac o casă așa mai medievală, când na. Dar voi încerca, nu pot. Nu sunt sigur că îmi va ieși, dar voi încerca, nu știu. Căul. Am de căul aici, nu glumă. Dar căul puțin urât, bă. Versiunea, nu știu ce versiune joc. Cred că... Adică știu ce versiune e... Da, 1.19. Iron. Wow. Uite fratele meu că eu să nu aici Iron. Urât. N-am ce face că plouă afară, mă duceam și eu și... Da, asta voiam să fac oricum. Mă duceam și eu și făceam asta. Hai că băieți. Hai că suntem bine rău pe ele. Să nu vă aud în comentarii că înjurați. Da, dacă ați ajuns până aici la episod, scrieți hashtag ou sau hashtag puișor. Nu mai este mult și va urma să-mi iau un PC de pe care voi juca Minecraft și alte jocuri sugerate de voi. Nu da foc la case că te omor. Șterg mapa.
Avem 10 minute pe video, nu o să-l fac lung, ca să știți, e unul așa de introducere. Știți cum va fi seria aceasta? Gen, dacă voi muri, nu că să nu mă înjurați prin comentarii, că da, de ce faci așa că nu-i hardcore, că nu știu. Dacă voi muri, o să se va încheia seria, că am... Da, vreau să, nu știu, e greu să și filmez, nu, e greu să faci chestia asta după telefon, după un singur telefon. Și voi încerca să nu mor. Mă voi proteja de fiecare dată când va fi nevoie. Nu mai am mult și ajung la suma de 200 de abonați. Aș aprecia mult dacă te abona la acest canal. La 10 like-uri va apărea un alt episod. Da, tot va apărea chiar dacă nu se strânge. Dar sper să strângem acolo minim 10 like-uri, să văd că e susținută această serie. Mamă. E bine că am dat de căul aici. Căul. Bă, dar am aproape toate resursele. 10 iron. Cine a făcut această hartă, cine a făcut acest mod, adică, să-i trăiască familia lui. Că e prea șmecher, mă. Prea șmecher băiatul. Mamă, trebuie să mă duc după lemn, fraților, după lemn. Mamă, nu-i de bine. Că nu mai am lemn aici. Adică mai am, dar nu de ajuns 17 bucăți. Ce fac cu 17 bucăți în 2023? Uite să asupra și asta. Mi-a explicat și mie ce pot să fac eu cu 17 bucăți în 2023. După ce se oprește ploaia, da, și la mine plouă. După ce se oprește ploaia, atunci voi merge să iau niște lemni. Deocamdată bănuiesc că am îndeajuns, cred. Pun aici niște căuri, 2 bucăți ajung și voi pune acel... Stai mă, nu te mai du, mamă, ce mă enervează controllerul ăsta. Am zis că îmi vine... Mi-a venit cei drept la milene să-l scot din ăla, din cutie. Când am mai filmat. Nu, bă, frate, bă, nu mai am nicio torță, mă. Chiar așa sunt, mă, de nab. Măi, chiar... Mai zis că am făcut o prostie, chiar așa de nabâs. Abia aștept să mă PC, să filmez după PC, să fie acolo șmecher, fain, frumos. Nu știu ce am zis să fac la asta, da, o să-i găsesc eu ceva. Dacă mai vreți să continuăm seria aia cu... Am ajuns la... Dacă mai vreți să continuăm seria aceea... Opa! Am dat în mare... Așa, dacă mai vreți să continuăm seria cu survival-ul, scrieți-mi în comentarii. Nu cred că a ajuns nimeni până la asta aceea, până la minutul 14 și 50 de secunde. Dacă a ajuns, scrie în comentarii acolo, ca să văd cine chiar mă susține. Hai că cine chiar mă susține, dacă e. Cine mă susține în
Cu adevărat. Mă duc să dorm. Dă-te bă din pat. Neighbor. De ce mă, ce neighbor visez, mă, că singur aici. Eu mă duc și dau una, să-l bat. Hai mă încoa, mă. Hai mă încoa. Fugi, fugi. Lag, fugi, lag. Bă, lagul lui mamaie după timpul lui Ceaușescu. Dă-te bă de aici. Uite, lasă-mă să dorm, lasă-mă, duce-te să te duci. Da. Bă, gălată cu apă. Ăsta e întrerupător. Bă, uite bă ce șmecher ăsta. Zici că e întrerupător, fraților. Bă, ce frumos, bă. Frumoasă mapa asta, n-am ce spuneți. Cred că sunt mai mari sate de atâta dacă e să caut de mare, gigantică mapa. Dacă am descărcat-o și avea 100 și ceva de megabytes pe ea. Vă dați seama ce este acum. Bă, nu mi-a omorât villagerii că te... Bă, mă omoară și pe mine, fie antena. Cum era să... Bă, mi-a omorât villagerii. Parcă vezi că se termină episodul. Se termină. Aoleu, se termină. Bă, nu. Cum era să se termine acum primul episod? Să se termine seria acum. Să mănânc, să mănânc. Trebuie să-mi fac aici niște unelte foarte bine stabilite. Pun aici un târnăcop. Cel mai esențial. Și o găleată, o găleată îmi trebuie neapărat. Chesturi. Bă, ăsta mă încurcă, frate. Cine l-a pus aceea? Nu i-ar fi rușine, mă încurcă pe mine. Eu regele Minecraft-ului. Să punem toate astea. Uite, 17 minute aproape. Minute, mă. Bă, astea ce provizii. Acolo mâncărică. Acolo animalele. Bă, ieși bă de acolo, bă, de la geam. Ia uite-l, bă. Bă, urâtule. Dă-te de la geam de acolo. Bă, îi dă un târnăcop în cap. Hai mă încoa. Hai încoa. Nu mi-a explodat, te rog eu mult. Nu! Vino încoa, explodează aici. Mai ziceam unde să explodeze, dar vino încoa și explodează aici dacă explodezi. N-am cum să-l bat. Ce caută mă acolo? Nu, bă, nu lângă astea, că te bat. Hai că te bat dacă e. Vino aici. Vino aici. Nu exploda. Ia uite, bă, a explodat și eu am zis să nu explodeze. Mamă, și acum trebuie să stau să fac asta după el. Fuck. Ce cauți, mă, acolo? Lasă-mă, mă, în pace, bă, omule, bă. Adică nu ești om, dar... Da, înțelegi tu care-i treaba, să mă lași în pace. Eu sunt copil educat și respect. Hai că... Da, e bine să fii respectuoși câteodată. Câteodată măcar, dacă nu sunteți mereu. Da. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să apăsați butonașul ăla de like, să strângem la acest episod 10 like-uri și noi o să ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!